Salutare Love Plus, numele meu este Dragoș și am acceptat provocarea voastră de a realiza un filmuleț în care să vă răspund la întrebarea postată. Este o întrebare dificilă pentru că fiecare dintre noi poate să dea un răspuns, dar m-am gândit să vă spun și părerea mea despre ceea ce pe mine mă face să mă îndrăgostesc. Este vorba despre o persoană care am cunoscut-o în urmă cu un an și jumătate. Este vorba despre Rodica, fosta mea prietenă. Spun fosta pentru că ne-am despărțit în urmă cu aproximativ o săptămână. Chiar dacă fiecare dintre voi urmăriți acest videoclip, vreau să-i transmit personal prin filmare că o iubesc foarte mult și că îmi doresc să mă ierte și să ne împăcăm. Este pentru mine un lucru foarte important, mai ales că avem atâtea amintiri frumoase împreună. Ea este o persoană deșteaptă, frumoasă, știe să te înțeleagă, știe să iubească. Am trecut împreună atât prin momente mai dificile, cât și prin momentele frumoase. Nu pot să dau o definiție exactă a ceea ce m-a făcut să mă îndrăgostesc la acel moment, însă consider că dragostea nu vine doar așa cum am vrea noi, apăsând pur și simplu pe un buton, ea să apară, apăsând, ea să dispară. Dragostea vine la momentul oportun. Este vorba despre o chimie realizată între mine și acea persoană care consider că este foarte puternică și vreau să știe că o iubesc foarte mult și că îmi doresc să ne împăcăm. Vă mulțumesc Love Plus pentru această ocazie.